Bine v-am regăsit la un nou episod care nu știu încă despre ce va fi. Însă am spus că o să povestesc într-un mod vulnerabil, despre lucrurile prin care trec în ultimul timp, care sunt foarte intense, dese și care mă fac des să mă gândesc la lucruri care nu neapărat sunt plăcute. Ideea este că pe această minunată planetă suntem cu toții influențați unii de alții și oricât de mult încercăm să ne izolăm și să credem că nimic din ce gândim, facem și spunem nu contează, de fapt totul contează și are un impact asupra întregului și a celorlalți. Toate gândurile pe care le gândim se înregistrează ca în mare aminte, ca pe un drive, dacă ar fi să te gândești așa. Și da, putem să le accesăm. Acum depinde de vibrația noastră, frecvența noastră, fluviul pe care suntem, oamenii cu care ne înconjurăm. Da, ideea este că am avut niște zile destul de grele din punct de vedere fizic. Oricât de mult am lucrat la mine și lucrez cu mine, să-mi simt emoțiile. Există un conflict puternic în mine între a simți că sunt prea mult, pentru că mi s-a și transmis mesajul ăsta toată viața mea, și atunci să-mi împing emoțiile și apoi să le somatizez sau să-mi exprim emoțiile și să simt că sunt atât de intense încât o să rănească pe cei din jur. Și din nou, viața mi-a arătat și asta. Așa că strategia mea este de a suprima și nici măcar nu-mi dau seama cum mai fac. E un obicei. Și somatizez, da? Și de aproape o săptămână, somatizez. Am încărim pe tot corpul. Mi-a apărut așa de nicăieri, duminică. Nu am o cauză fizică, pur și simplu. În general, partea de jos a corpului, așa până la jumate, de aici în jos, de aici în sus, și mâinile, coatele. Nu știu dacă asta înseamnă că mă doare în cot sau habar n-am. Și da, mă gândeam că poate că e important să comunic faptul că am observat foarte des și mă întâlnesc cu oameni care au tot felul de simptome și nu au niciun diagnostic clar. Și vine cu foarte multă frică și nesiguranță treaba asta și nu are sens. Mai ales că te face să te simți în afara controlului și să simți multă neputință și neajutorare. Din punctul meu de vedere, multe, ca să nu zic toate, dar multe boli sunt efectul unor tipare mentale și emoționale cronicizate. Am mai vorbit despre asta. Da, cred că o să simțiți nivelul meu de energie, că nu este ca și cel cu care v-am obișnuit în videourile antecedente. Nu știu dacă și tu te simți singur sau simți că drumul ăsta este al naibii de greu și te-ai săturat. Eu am momente de genul ăsta în care mă gândesc că
E prea mult. Și că îmi vine să nu trăiesc în timp. Aparatul meu de cafea. Mulțumesc. Nu știu dacă videoclipul ăsta ar trebui să stau doar în tăcere cu voi aici. Cert este că mă simt foarte tristă, simt că se neacă corăbile. Că viața mea este câteodată mult prea intensă. Că bineînțeles că e dificil să întâlnesc oameni care să poată să accepte intensitatea asta și faptul că mă transform continuu și mă schimb continuu. Și bineînțeles am nevoie de granițe, dar spuse cu blândețe și ca oamenii din jurul meu să fie trauma-informed. Ideea e că oricum, indiferent de cât de mult încerc să am o viață normală, tot se întâmplă lucruri iraționale, brutale, out of fucking nowhere. Da, pe de altă parte și înțeleg multe și știu multe despre mine, despre mintea umană, despre... Înțeleg oamenii care trec prin lucruri inexplicabile. Citeam ieri un citat de la Jung în care spunea că cu cât mergi mai profund în nebunie, în the madness, în întuneric, cu atât ai posibilitatea de a experimenta lucruri mai înalte. Da, e adevărat, însă și obosesc să tot experimentez lucruri atât de intense. Și în sus și în jos. Da, deci după cum spuneam, viața mea în momentul de față este pe dos. Nu mai înțeleg absolut nimic, nu simt că am control asupra mai nimic. Există și tendința de autodistrugere, pentru că le simt toate atât de intens și profund. Mă gândeam cât de ușor ne judecăm unii pe alții, dar noi habar n-avem prin ce trecem, prin ce trec ceilalți. Și știu că din exterior par ok. Bine, sunt și expertă în a pune o mască că sunt ok, mă descurc. Nu sunt ok. Nu mă descurc. Adică mă descurc și nu mă descurc, că mă descurc. Adică am trecut de atâtea ori prin fucking transformările astea că deja stau în pat și mă gândesc, na bine, hai, o să treacă și asta, că toate trec până la urmă. Și știu că fiecare breakthrough vine cu un breakdown. Da. Oricum, sunt niște energii super puternice. A fost un Mercur retrograd super intens, sărac. O să urmeze un Saturn în retrogradă berbec, care și asta o să ne aducă la suprafață niște lucruri pe care nu le-am rezolvat încă. Pe scurt, aceste ultime 5 luni, 6, 5, care mai sunt din acest an, o să fie foarte intense. Lupa e pe noi.
să ne schimbăm, să facem lucrurile diferit. Vreau să știți că e în regulă să aveți gânduri că nu mai puteți și că e prea mult și că ce naiba se întâmplă și să nu mai ai repere, să nu mai ai ancore, să simți că totul se dizolvă, că nu mai înțelegi încotro, să vrei să mergi în obiceiurile vechi pentru că îți oferă oarecare alinare. Și să simți că nu mai poți. E în regulă să simți asta. Recomand să vorbești cu cineva care poate să înțeleagă treaba asta sau să te înconjuri de oameni care înțeleg și nu o să te facă să te simți greșit că simți lucrurile astea și nici nu o să încerce să te repare, ci doar să fii ascultat cu curiozitate. Da, cam asta. Cred că am vrut să transmit că nu ești singur și că nu e nimic greșit cu tine, că simți ce simți, că ai gânduri negre, că nu mai știi încotro, că te simți desnătăjduit, pus la pământ de viață, de lucruri care sunt într-o continuă mișcare, accelerat. Și da, să vedem ce urmează, nu? Oricum nu putem controla mare lucru. Viața se întâmplă prin noi, iar noi am face bine să nu rezistăm și să nu ne opunem. Dar și asta e mai ușor de zis decât de făcut de multe ori. Îți mulțumesc, să ai o săptămână așa cum ai nevoie și ai grijă de tine.